Dimineața la 5 ne trezește sunetul arzătoarelor care încălzesc aerul din baloane. Ridicarea baloanelor dimineața e în sine un spectacol. La ora la care am plecat, nu mai prea erau baloane pe cer, doar câte unul întârziat. Părăsim Gheoreme și o luăm spre sud-est, cu intenția de a trece cel mai înalt pas din tura asta. Nu fără a admira încă o dată spectacolul naturii. Drumul spre munți l-am făcut pe niște șosele secundare, intrând în falia Chilirmac, care se termină în lanțul Ala Daglar, sau Munții Purpurii. Lanțul ăsta de munți are 60 de vârfuri peste 3000 de metri. La ieșirea din primul canion, facem o pauză să admirăm muntele Erciyes. Erciyes este adoptarea în turcă a numelui grec Argaios. De fapt, este un stratovulcan stins, care este responsabil și pentru formațiunile din Capadocia. Are 3917 metri înălțime și legenda spune că de pe vârful lui se pot vedea ambele mări, Marea Neagră și Marea Mediterană. Cordezi? Da. Încordează-te. Trecem la drumuri și mai secundare, către Dündarli, pe marginea drumului plin de mac. O fi ceva... După Dündarli se termină și asfaltul. De aici începe. Deși suntem deja pe la 1500 de metri altitudine, mai avem ceva până la munți. Vom intra în Parcul Național Ala Daglar, care acoperă o mare parte din Antitaurus. Nici măcar nu eram aproape de munți, că urcările încep să devină destul de abrupte și deja depășim înălțimea pasului Urdele de pe Transalpina. Ajungând în zona de gol alpin, prezența tot mai deasă a zăpezii ne face să ne îndoim că o să putem trece. În schimb, peisajul e de poveste. Până când, după o curbă, dăm de o mină. Nu știu nici acum ce exploatare era aia, că nimeni nu vorbea engleză. Dar un lucru era clar. Ce e? Papala. Da? Da, ghere. Da. A doua confirmare. Și ce facem noi? Hai să mai mergem. Mergem până dăm de zăpadă. Până dăm de zăpadă. Poate ajunge la 3000. Ea era ideea, să ajungem la 3000. Încă 50 de metri. Mergem și ne întoarcem. O luăm în sus. De zăpadă oricum nu duce în lipsă. Dăm de alte clădiri ale minei. Speranța moare ultima, spune o vorbă veche. Așa că Pompei și Mișu merg să vorbească cu oamenii ăia, în speranța că o să le spună că există un drum practicabil.
Răspunsul este nicio șansă. Așa că încercăm să urcăm încă 30 de metri ca să trecem pragul de 3000 de metri altitudine. După încă vreo 2 serpentine, urcăm la 3018 metri. Și e un moment de imortalizat, așa că scoatem trepiedul și facem poze. Resemnați, ne întoarcem spre șosea să mergem pe o rută de bec apa aleasă de Pompei. secundare. Intrăm pe drumuri de categoria a 3-a. Bolovanul ăsta ar fi trebuit să ne dea de gândit. Dar cine se mai leagă de detalii când peisajul e așa de fain? Sau poarta asta? Dar dacă trece un Ford Tourneo, de ce ne-am oprit noi? Pare o barieră, în lateral e o cale de trecere pe care Pompei se bagă fără frică.
atâtea semne, în sfârșit o barieră pusă de mâna omului în drumul nostru. Ne putem trece pe aici. Dar nu asta era problema, ci bolovanii care stăteau în drum la vreo 100 de metri și nu ne dădeam seama dacă putem trece pe lângă ei sau nu. Mergând mai aproape, am realizat că putem trece. Dar ce-o fi mai încolo? Vom vedea. Câte un obstacol pe rând. Boa, cum arată. Mai e mult de aici, oare pe voi? N-am nici o mică idee, dar ne uităm. Știi cum e? A apărut și nenea cu forțul, dar, din păcate, pentru el era stop-joc. Noi mergem înainte peste barieră. Fă-l fain să-l avem și la întoarcere. Yeah. Dintr-o dată, în mijlocul canionului, dăm de o pajiște foarte bine întreținută și de un teren arat. Cine fi venit să facă agricultură aici? Dar nu trebuie să ne punem așa întrebări existențiale, pentru că începe să plouă și canionul se adâncește din nou. Începem în cazul ăsta să ne punem întrebări mai conectate la realitate. Acum e asfalt și o să coborâm pe fundul canionului, dar dacă plouă, putem ieși pe partea cealaltă. Jos în vale se vede satul Ceamlâca, așa că poate găsim o variantă dacă nu o să putem ieși. Și apare și tubul de aducțiune a apei de la o hidrocentrală, deci trebuie să fie ok. Interesant e că până să ajungem în vale, se oprește ploaia. Nu pare cine știe ce hidrocentrala Ceamlâca 1. E a 173-a ca mărime din Turcia, dar produce mai mult decât Vidraru. Dar ce a coborât pe asfalt trebuie să urce pe piatră. Peisajul face toți banii. Și serpentinele devin tot mai strânse și tot mai abrupte. Drumul începe să aibă urme de spălătură de la apă. Presupun că atunci când plouă e interesant pe aici.
stresant și pentru noi, a început din nou să plouă, iar serpentinele nu se mai terminau. Drumul se moaie, lutul ăsta roșiatic e tare alunecos, iar faptul că sunt pietricele pe drum nu ajută cu nimic. Tot pe ploaie ajungem la capătul bucății de off-road, dar mai avem de trecut o vale unde e abrupt și cam moale, nemai punând la socoteală că sunt curbe în ac de păr. Gata cu coborât, acum urcăm, dacă putem. Pompei era în față, așa că dacă nu-l găsesc în podmolit pe drum, înseamnă că e ok. Mai ales că putea să-mi dea și indicații prin intercom pe unde să o iau. Indicații care nu s-au potrivit la momentul ăla cu situația din teren. Unde mi-a fost? Se pare că drumul era exact pe acolo. Impresia era că intrăm la oameni în casă. Acum mai pleacă dacă poți. Nișu, venind de jos cu informația în cască, trece pe lângă noi frumos și urcă în sat. Și acum să urcăm Matahala pe bolovan la deal. Pe asfalt, situația s-a detensionat și totul era ok. Așa că parchez și merg să-l ajut pe Pompei să urce. Vezi, ești în întâia? Și pe urmă, ca să fie totul complet, m-am pierdut de ei în sătucul ăla. Aici ei au luat-o înainte și eu am mers pe strada care mi se părea principală. Cum naiba, un sat din creierii munților, fie ei și Aladag, are intersecție cu 5 străzi. Poftim confuzie. O iau și eu pe strada care mi se pare mie că ar fi track-uri. Dar pe urmă realizez că Garminul nu e centrat ca să-mi urmărească poziția. Însă chiar și după centrare sunt ok. Și ajung la șosea, dar nicio motocicletă. Băi, Încerc să comunic cu localnic. două motociclete. Uite. Bine că au apărut, că nu mergea bine comunicarea. Adunați informație completă, de ploaie torențială, ne bucurăm de asfaltul ud și alunecos. Dar ploaia se oprește până ajungem la barajul Ceamlâca 3 și continuăm deocamdată pe defileul râului Zamanti.
ajungem la cascadele Kapuzbashi. Sunt 7 cascade care izvorăsc direct din munte, cu ape provenite din topirea zăpezii și ghețarilor munților Aladar. Interesant este faptul că în gura fiecarei cascade sunt înfipte tuburi de apă care se continuă până în sat. Se formează astfel mănunchiuri groase de tuburi de apă, fiind soluția localnicilor de a avea apă curentă. Având în vedere că mai aveam de făcut vreo 140 de kilometri, din care vreo 50 pe drum de piatră, ne-am decis să luăm masa aici. Așa că am ieșit de pe drumul principal și am găsit o locație unde nu era niciun turist. Ne-au gătit oamenii aia la foc de lemne, simplu și gustos. Și plecăm pe cei 50 de kilometri de macadam fără provocări, doar cu peisaje de vis. Facem o pauză de poze și hidratare și Pompei, ca un ghid profesionist, ne explică de unde am venit. Da, mă, fii atent, deci de acolo am venit, din colțul ăla, versantul ăla, după aia roată, unde am făcut eu o poză la bucata aia. Apropiindu-ne de orașul Aladar, drumul devine lat și pare că o să se asfalteze. După Aladar ne întoarcem la șosea și ne bucurăm de viraje pe un asfalt ca pe masă, extrem de aderent. Nu durează foarte mult bucuria asta, că odată ce am ieșit din munți, se îndreaptă drumurile. Dar intrăm în Adana și traficul specific turcesc își face simțită prezența. Sapanci Merkez este a doua moschee ca mărime din Turcia. Construită deasupra unui fost cimitir armenian, are o suprafață de 6600 de metri pătrați. Bineînțeles că după noile modificări ale sensurilor unice în Adana, ne învârtim în cerc fără să ajungem la hotel. Și ajungem pe niște alei nu tocmai largi. Atât ne-am învârtit că începea să se lase seara. Uite, măi, cu 4 stele, hotel, Shemi Bayrak, uite, măi, stânga, Pope, hai la altă stânga. Avem 12 ore. Bă, măcar ne-am dat ca băieți. Filmează? Da. Gata, l-am oprit frec. Opa, da. 400 și azi. Episodul următor, drumuri grele, bolovani și provocări.
Vai de capul meu.